Habar n-am ce să spun, dar da. În primul rând vreau să vă mulțumesc foarte mult de suport și de toate comentariile foarte drăguțe pe care am să vi le las pe ecran. Chiar nu mă așteptam să cresc așa într-o lună. Ăsta e voice reveal-ul pe care vi l-am promis de 20 de abonați, dar pe care nu l-am mai făcut. Și ignorați că am o voce așa de ciudată. Cafea. Da, eu am o oaie și cana chiar o lamă. Diferență foarte subtilă, dar importantă. Dacă vreți să mă întrebați ceva, aveți undă verde, doar că bineînțeles în comentarii că ăsta nu e live. Așa. Acum niște lucruri random despre echipa Alpha. Așa, eu am 14 ani, M la fel, și Shadow 14, 13? Nu mai știu, 14? Cred că 13. Da, niciunul din minunata echipă Alpha n-are relație pentru că suntem toți trei bătuți în cap. Ca să înțelegeți cât de bătuți suntem noi în cap, am fost odată cu M într-un loc unde era extrem de multă iarbă uscată și avea o brichetă la el și mi-a spus că să facem un foc. Și a luat foc iarba și nu puteam să mai stingem. Și ăsta este doar un exemplu, pentru că sunt foarte multe chestii de astea. În urmă cu câțiva ani, vrea M să mă învețe să merg pe bicicletă și în fața mea era efectiv un perete. Și știți ce am făcut? Am intrat în peretele ăla.